puteți să stați așa, că sunteți fete, dar un bărbat așa. Ba, am văzut și bărbați că stau așa. Ai, da. Foarte des. Și ce? Și ce? Nu sunt. Ce? Eu mă arată bunic, uite cum mai... Ce-am să-mi iau pantofii, dacă vă să fiu mai lejer, mi-am luat mocasini. Vezi? Ce zici? Ce-am să-mi iau pantofi, știi? Nu vrei să iei pantofi la probă? Nu, la ținută pe urmă. Și aș vrea să câștig și o probă. Câștigi pe toate? Asta e. În afară, știi cum vreau să câștig o probă și vreo 3 imunități. Ce câștigi? Tu să ajungi până la sfârșit. Cade. Cât sunteți? 6? Da. Apoi 3-5 câștigat. Sau cum ai zis? O probă. Păi 3-5 ca să ajungi până Da. acolo. 5. Dacă le câștigi pe toate, nici nu la... Nu uita. E greu să găsiți o probă. Dar nu e imposibil. Nu e posibil. Da, am adresat puternic. Fizic. Sau... 13. Păi? Aici vorbim cei mai puternici din cei mai puternici. Deci... N-ai fost niciodată așa cu... Cu mâini. De la blugi ăștia. Dacă te freci una. Nu știu dacă nu mă fac tot așa, mă. Ba, te freci. Unii sunt albastru un pic. Pentru că te freci, faci mereu așa. Da, judece. Adică tu te crezi perfect. De ce? Nu sunt genul. Ce să zic? Uite, știu eu. Mi s-a părut. Păi da. Așa vrei? Ha? Asta nu. Cu ce anume? Da. Ce mă, te-ai deranjat că ți-ai asta? Ce am făcut? Ia uite, bă.